Rodonit. Text preluat din cartea Totul despre cristale de Judy Hall. Atributele rodonitului. Rodonitul echilibrează emoțiile, amplifică iubirea și încurajează fraternitatea. Are capacitatea de a arăta ambele fețe ale monedei în orice situație. Această piatră stimulează, purifică și activează chakra inimii, inclusiv inima fizică. Ancorează energia în planul fizic, echilibrând aspectele yin și yang și contribuie la realizarea potențialului suprem al ființei. Se spune că facilitează meditațiile cu mantrele, aliniind într-o mare măsură sufletul cu vibrația mantrei. Piatră extrem de utilă a primului ajutor, pentru că rodonitul vindecă șocurile emoționale și panica, sprijinând sufletul de-a lungul acestui proces. Este extrem de benefic în cazurile de autodistrugere emoțională, de codependență și de abuz. Rodonitul vindecă rănile și cicatricele emoționale din trecut, inclusiv din viețile anterioare, și transmută emoțiile dureroase precum resentimentele sau mânia. Această piatră are o rezonanță foarte puternică cu iertarea și conduce la reconciliere după o durere pe termen lung sau după un abuz prelungit. Poate fi folosită pentru vindecarea problemelor asociate cu trădarea și cu abandonarea din viețile anterioare. Prin capacitatea sa de a promova iubirea de sine și iertarea, contribuie la anularea proiecțiilor care dau vina pe partenerul de viață pentru diferite probleme care există în realitate în propria ființă. Rodonitul respinge insultele înapoi către sursa lor și împiedică răzbunarea. Sub influența acestei energii, omul înțelege că răzbunarea este autodistructivă și își păstrează calmul în situațiile periculoase sau supărătoare. Rodonitul echilibrează și integrează energiile fizice și mentale, stimulează încrederea în sine și alungă confuzia. Vindecare. Rodonitul vindecă cu eficiență rănile, inclusiv mușcăturile de insecte. Poate reduce cicatricile. Are efecte benefice asupra creșterii oaselor și asupra organelor auzului. Permite acordarea perfectă a vibrațiilor auditive și stimulează fertilitatea. Această piatră, acest cristal minunat, tratează enfizemul, inflamațiile, încheieturile și artrita. Tratează și bolile autoimune, ulcerele stomacale și scleroza multiplă. Dacă este folosit sub formă de elixir, rodonitul acționează ca un remediu eficient pentru șocuri și traume. Poziția. Trebuie plasat pe locul afectat. Poate fi plasat deasupra inimii sau deasupra celui de-al patrulea chakra pentru rănile emoționale sau pe piele pentru cele externe sau interne. Sub formă de piatră prețioasă, rodonitul activează glanda pineală și oferă călăuzire intuitivă. Alinează chakrele și elimină blocajele, facilitând astfel curgerea energiei prin ele. Frumoasa sa culoare roz deschis este ideală pentru vindecarea emoțională. Vă mulțumesc!